De astăzi o să vorbim despre 10 semne de apostazie pe care le poate avea o biserică falsă. În primul rând, aș vrea să încep cu a spune ce este apostazia. Apostazia este o dezertare voită de la voia revelată a lui Dumnezeu. Este o rupere a rândurilor credinței ce a fost dată sfinților odată pentru totdeauna. Vreau să spun încă de la început că apostazia nu este ceva ce se instalează peste noapte. Ea vine treptat, nu deodată. Ea vine doar peste adunările scripturale, nu și peste bisericile care s-au născut deja apostaziate. Lucrul acesta trebuie ținut foarte bine minte. Biserica apostată nu avem pe paginile Noului Testament, deoarece toate despre care vorbește Scriptura la acel moment erau apărute ca urmare a Marii Trimiteri, aveau un botez valid și lucrătorii care le fondaseră avuseseră autoritate de la o adunare scripturală. În ciuda tuturor acestor lucruri, pe fondul nevegherii, pe fondul venirii apostolilor falși strecurați între ucenici, profeților mincinoși, iudaizatorilor, influențelor gnostice și filozofice, unele dintre adunări le vedem în primejdia de a apostazia și a nu mai avea ca pe Domnul Iisus Hristos. Epistole inspirate scrise de Pavel sau de ceilalți apostoli au avut rolul de a corecta unele dintre aceste abateri din timpul respectiv. Unele dintre adunări au luat poziții imediat pentru adevăr, altele s-au corectat temporar, iar altele au alunecat în timp în alte lucruri despre care nu fuseseră avertizate în epistole. În timp, unele au căzut în apostazie, Domnul luându-le sfeșnicul și lăsând deasupra ușii scris Icabod, iar altele au continuat să lupte pentru adevăr, ținând sus cuvântul vieții. Pericolul apostaziei a pândit adunările locale și vizibile încă din primul secol, deoarece vedem nenumărate avertizmente ale apostolilor cu privire la acest fenomen. Apostolul Pavel spune la un moment dat prezbiterilor din Efes, în Fapte 20, de la 29 la 31, următoarele lucruri. Eu știu, spunea Pavel, că după plecarea mea se vor vârâ între voi lupi îngrozitori care nu cruță turma și dintre voi înși vă se vor ridica oameni vorbind lucruri stricate ca să-i atragă pe ucenici după ei. De aceea vegheați. Așa cum avertizează și apostolul Pavel, apostazia se instaurează pe fondul lipsei de veghere a membrilor adunării și al doctrinelor false ce se vor strecurate de unii prezbiteri pe furiș, trecând peste ce este scris, așa cum spune în 1 Corinteni 4:6. Ei predică învățături stricate, ce au în punctele cheie înțelesuri distorsionate care într-un final puse cap la cap schimbă complet fața adevărului prezentat. Tot despre acești învățători falși, versetul spune că nu se mulțumesc doar cu atât, dar și produc divizare în sânul adunării, rupând membrii și formând biserici prin schismă, biserici ce le duc mai departe doctrina și practica. Când nu se veghează și se trece cu ușurătate peste ce este scris, automat se încalcă principiul sola scriptura sau numai scriptura, adoptându-se învățături de obârci omenească, obiceiuri iudaice sau păgâne ce ajung foarte ușor să fie încreștinate. Acum o să vedem câteva învățături stricăcioase de obârci omenească ce treceau peste ce este scris în adunările primului secol, învățături ce sunt găsite în multe biserici false de astăzi. Ținerea de filozofia deșartă, tradiția oamenilor și cunoștințele elementare ale lumii. Lucrurile acestea sunt scrise în Coloseni 2:8. Predicarea împotriva învățăturilor date de Pavel. Unii se țineau de întrebări nebune, de înșirări de neamuri, de certuri și ciorovăieli privitoare la lege, etc. Și avem destule trimiteri în Noul Testament care
scoate lucrurile astea în evidență. Unele dintre ele sunt următoarele. Roman 16, de la 17 la 18, 2 Tesaloniceni 3, versetul 6, versetul 14, 1 Timotei 1, de la 18 la 20 și Apocalipsa 3 cu 3. Vestirea altei evanghelii este o altă învățătură care duce o adunare scripturală la apostazie. Vedem pericolul acesta în Galateni 1 cu 6 și până la 9, în 1 Corinteni 15, primele două versete, în 2 Corinteni 11, 4 la 5. Schimbarea în desfrânarea harului Dumnezeului nostru și tăgăduirea singurului nostru Stăpân și Domn Iisus Hristos. Vedem lucrul acesta în Iuda, versetul 4. Negarea omniștienței lui Hristos este o altă erezie care afectează biserica și o duce într-o apostazie, într-un final, împreună cu alte lucruri stricăcioase. Negarea dumnezeirii Domnului Iisus Hristos, așa cum vedem în Coloseni 2, de la 8 la 9. Negarea faptului că Isus este Hristosul, o altă erezie majoră, și lucrul acesta îl vedem în 1 Ioan 2 cu 22. Erezii cu privire la răscumpărarea făcută de Hristos. Vedem lucrul acesta în 2 Petru 2 cu 1. Învățături împotriva speranței venirii lui Hristos. Vedem lucrul acesta în 2 Petru 3, versetele 3 și 4. Aveau învățăturile dracilor, spune Pavel la un moment dat, opreau consumarea anumitor alimente și oprirea căsătoriei. Vedem lucrul acesta scris clar în 1 Timotei 4, primele trei versete. Alții se țineau de basme băbești și lumești, așa cum spune în 1 Timotei 4 cu 7. Știința cea care era pe nedrept numită știință, vedem în 1 Timotei 6, 20 și 21. Alții predicau ca și venit învierea, cum vedem acolo în 2 Timotei 2, de la 16 la 18. Doreau învățători după poftele lor, alții. Unii prezbiteri aveau tendința să slujească pentru câștig mârșav și nu cu lepădare de sine, așa cum spune în 1 Petru 5, primele două versete și 2 Petru 2 cu 15. Mâncau din lucrurile jertfite idolilor și chiar îndemnau pe alții la aceasta, așa cum vedem în 1 Corinteni 10 cu 20 și în Apocalipsa 2 cu 14 și 20. Alții țineau învățătura nicolaiților. Învățături stricăcioase iudaice promovate în primul secol creștin, cât și astăzi în bisericile apostate. Sunt următoarele. Ținerea legii lui Moise. Vedem lucrul acesta în Galaten 2 cu 21, 5 cu 4, Filipeni 3 cu 2. Dar nu numai ținerea legii lui Moise, ci și tăierea împrejur pentru a fi mântuiți cei dintre neamuri, așa cum spune în Galaten 5 cu 2. Îndreptățirea prin lege și nu prin credința în Hristos. Galaten 2 cu 16, 5 cu 4. Abținerea cu privire la unele mâncăruri. Galaten 2 de la 11 la 15 și Coloseni 2 cu 16. Condamnarea fraților dintre neamuri care nu țineau anumite zile de sabat, lună nouă sau sărbători evreiești poruncite de lege și vedem lucrul acesta în Coloseni 2 cu 16. Alții erau cu bazme evreiești, cu tradiție evrească, așa cum spune în Tit 1 cu 14. Dar sunt și obiceiuri păgâne cu aromă iudaică și creștină care au ajuns în timp să fie încreștinate trecându-se peste ce este scris. Aceste obiceiuri au fost adoptate spre cinstire de o parte dintre pocăiții din zilele noastre, și anume, nașterea zeului Soare, care era numit și cel neînvins, a fost încreștinat sub numele de nașterea Domnului Isus, sărbătoare ținută de ortodoxie, de catolici, de protestanți și de pocăiți. Sărbătoarea Sfințirii Apelor, vechea bobotează, a fost încreștinată sub numele de botezul Domnului și este predicată în fiecare biserică baptistă, penticostală, pe 6 sau pe 7 ianuarie. Astarteea,
Este vechea zeiță din scriptură care în Occident, în engleză, este numită Esther și a ajuns să fie încreștinată și venerată sub numele de Sărbătoarea Învierii Domnului Isus. Duminica Tomii este altă tradiție care este ținută la o săptămână după Paști și în acea duminică se predică numai despre Toma, ci că necredinciosul. Ispasul a fost numit înălțarea Domnului Isus la cer, Rusalcele sau Rusalile, suprapuse cu sărbătoarea cincizecimii evreiești, a ajuns să fie considerată ca ziua în care s-a născut adunarea și s-a revărsat Duhul Sfânt peste adunare. Toate aceste sărbători sunt o combinație de creștinism, iudaism și mult păgânism antic care au fost omogenizate ca într-un mixer și au dat produsul finit pe care îl avem astăzi. Și toate lucrurile acestea datorită faptului că s-a călcat principiul sfânt din Scriptură și anume sola Scriptura și s-a apelat la alte surse de autoritate precum învățături sau superstiții ale oamenilor, tradiție sau dogme ale așa numiților sfinți părinți bisericești. Ca și concluzie, nu este de jucat cu apostazia și până la urmă fiecare adunare locală, oricât de mică sau de mare ar fi, este expusă pericolului apostaziei. Nici noi, ca adunare scripturală, nu ar trebui să ne culcăm pe ureche și nu ar trebui să credem că nouă nu ni se poate întâmpla. La alții li se poate întâmpla, dar nouă niciodată. Nu cred că cineva care este conștient de pericolele care pândesc o adunare ar putea să spună doar nouă nu ni se poate întâmpla, la restul, la toți li se poate întâmpla să apostazieze, să cadă într-un anumit păcat al apostaziei, dar noi suntem scutiți. Apostazia este o amenințare reală, să știți, a fiecărei adunări biblice și de aceea trebuie să veghem și să nu trecem peste ce este scris. Biserica din care faci parte predică vreuna din învățăturile stricăcioase de obârșie omenească enumerate mai sus. Are tendințe doctrinare promovate de vechi iudaizatori. Ține vreuna din sărbătorile, cu ghilimele, sfințite de biserica oficială, sărbători ce sunt un compozit din tradiții iudaice păgâne și o spoială de creștinism. Dacă dați-mi să spun că bisericile odată apostaziate nu mai pot reveni la stadiul de fecioară curată niciodată. Ele trebuie dizolvate, membrii care sunt născuți din nou din ele trebuie ucenicizați corect, botezați și dezlegați ca adunare separată de către o adunare scripturală de aceeași origine, doctrină și practică cu cea fondată de Hristos. Dacă biserica ta a trecut peste ce este scris, are deja unul din primele semne de apostazie. Acest semn va duce spre cel de-al doilea, care va fi inevitabil, și anume schimbarea Evangheliei din Evanghelia Harului Dumnezeu într-o Evanghelie a mântuirii prin faptele legii, prin ritual, printr-o decizie, într-un cuvânt, prin merite. Și despre semnul acesta vom vorbi într-un semn de apostazie viitor.